Bună! La Agromir puteți găsi anvelope agricole, anvelope industriale, jante, camere de aer, anvelope pentru greblă, mașini de gazon, remorci, anvelope pentru off-road și multe alte utilaje. Vă aducem la cunoștință că programul nostru este de luni până vineri de la ora 9 la 16, sâmbătă și duminică avem închis. În cazul în care nu răspundem în acest interval, înseamnă că vorbim la telefon și revenim în cel mai scurt timp. Ne-ar ajuta să fim și mai rapizi dacă ne-ați trimite pe WhatsApp dimensiunea pe care o căutați sau, dacă doriți, vă invităm să intrați pe site-ul nostru www.agromir.ro, unde puteți viziona o gamă largă de mărci, cum ar fi Osca, BKT, Allianz, Galaxy, Mitas, Michelin, Pultor, Armour, Trelleborg, Ceat, Ascenso, Petlas, Nortec, Continental, Cabat, Merele, Bridgestone și multe alte dimensiuni.